Și bine v-am găsit la un nou joc cu pe acest canal. Acesta se numește Creative Distraction. Nice. Acesta se numește Creative Distraction. Dacă vă place, nu uitați să vă abonați, să dați un like, un share și un subscribe. Eu sunt Gaming Alpha și haideți să începem. Dați puțin ca așa niște Season Pass. Nu știu ce Season Pass. Nu știu. Nu știu ce Season Pass. Am colectat tot ce era de colectat. Ce ciudat e. Așa, haideți să intrăm într-un meci și să vedem ce reușim din 2-3 meciuri, cam așa. Să vedem ce reușim din acest meci. Să jucăm vreo 2-3 meci. M-a băgat și pe mine în meci. M-a băgat și pe mine în meci. M-a spune că ce face această armă? Ce se întâmplă? Ce e asta? Esteemed explorer, I Jocul ăsta know este asemănător this had cu been your Burnout. Știi ce tot se duc în Fire Altar? Nu știu, mă duc în zona mu. În Fire Altar sunt cei mai mulți. Du-te aici. Se numește zona asta? Eden Vines. Mă duc la căsuța asta. Am văzut că doi după mine pe aici. O să mai postez joculețe noi pe canal. Doar dacă văd susținere la această serie cu joculețe noi. A fugit. Unde fugim? Ce am dat-o? Ce am dat-o la nebun? Deci shotgun-ul pe jocul ăsta e OP. Sniper. Nu că așa la mare bătăiță de la mine. Uite cum m-am apropiat cu shotgun-ul de el. E OP shotgun-ul ăsta. Mai este unul pe aici. E undeva, dar nu prea îl văd eu. Bă, care trage cu racheta? Hai să vedem ce înseamnă.
Uitați-vă ce avea asta. De ce, bă? De ce a murit? Doi exici. A murit. Am vrut să văd ce avea ăla și a murit. Ferar. M-am întors la Silver 3. La Silver 3. Și vreau să vă abonați în număr cât mai mare. Să strângem maxim 100 de abonați. Aș vrea. Dacă se poate 100 de abonați. Haideți că mă băgați pe mine. Doamne, în cursele să zic. M-a băgat și pe mine în meci. Primul meci a fost cu fail. Iau-te-l că... Să-mi spuneți dacă mă aud bine sau mă aud încet. Dear tourists, our air taxi is approaching the beautiful Aurora Valley. The Aurora Valley is a virtual world Fortnite created by foarte the mult. Aurora Corporation, Pentru că a balonul wonderful e place diferit where de al visitors nostru. never want to leave. Să mă duc unde sunt cele mai multe persoane. Pentru că poți să-l omori pe cel mai mult. Joculețul ăsta îl găsiți pe Play Store, nu, pe magazin Play. Este gratis. Este funny dacă vreți. Dacă n-ai te plictisezi de Brawl Stars și de joculețele alea enerv și de alte joculețe pe care le-am mai jucat. Acesta este un joc cam distractiv. Nu te enervezi. Repede. Nu prea cât mai am 17%. Nu prea mai am baterie. Trebuie să-mi bag și eu telefonul la plecat. Și după aia continuăm. Așa că mai găsesc capul, mai găsesc ora de încărcare, gata, am găsit-o. Gata, haide să... Ce e? Nu putem să-și găsim, nu știu. Nu am aflat când l-am jucat. El m-a jucat și mă doar pe jocul ăsta. Am aflat că pot să sparg. Și chiar bine sună. Airdrop is coming. Dacă sar oare ce să... Cât mi-a luat? Mă, din 100 m-am luat 99. Tărtăfleancă-i. E nebună tărtăfleancă. Tărtăfleancă. Nu am nicio armă, nimic. Ești nebun la tărtăfleancă, mi-a luat 2.
Hai să ca să merg un pic mai repede. Chiar nu se poate cu gheața asta. Băi! Da, zicea să mergem mai repede. Gata, acum putem merge liniștiți. Gheața aia merge prea greu pe gheața aia. Așa. Uite un chest. Am pus și un suc. Merg mai repede. Yeah. Și asta. E să o dau și pe asta pe gât. Și să... Nu mai știu dacă v-am spus că o să facem serie cu niște joculețe așa distractive, luate la întâmplare și care îmi plac și mie și o să vi le arăt pe canal. Dacă vă susținere la la episodul care va urma, dacă vă susținere pe canal, o să continui cu această treabă. Un chest, dar nu știu cum ajung la el. Cartoflean. Fac așa. Și așa frumos, nice. Ok. Mi-a dat astea. Puteai să mănânc asta. Aia cum mănânc dacă îi să beau. Ce o șculie. Așa, nu. Bă, dar în jos nu merge. Bă, dar asta nu în jos. It's gonna be raining. Butadum, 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 butadum. O să-mi fac eu de asta să campez aici. Nu știu că am vrea să campez, ca să-mi dea așa de mine. Așa. O să campez aici cu sniper. Hai că da. Hai că da. Vine zona. Haideți să ne cărăm. Mi-am băgat suc în mine. Vine furtuna peste mine. Ținem acest pistol pârnaie. Pistolul în jocul ăsta nu-i bun de nimic. Ce vrem mă, și tu să stau de mâncare? Nu. Mergi. Îmi vine să stranul și nu pot. Știi ce e enervant e când îți vine să... Mi-a suflat nasul într-o hârtie. Bă, plouă. Bă, se retrânge zona. Și eu vreau să campez, da.
Bă, de ce nu am putut eu să fac în sus? Hai că nu. Am rămas fără viață total. Păi, eu am uitat că mi-a din viață. Airdrop is coming. Nu ce nu să că dacă pic de aici, nu. Aș fixa asta în vreme. Aha. Din păcate, mi-a dat greș filmarea și am început de la capăt. Și pe lângă joculețele alea, acelea care o să fie surpriză, pardon, o să facem și niște Clash Royale, dar nu sunt prea mult la Clash Royale. Sunt doar Arena 11. Așa. O să intrăm și noi într-un meci și vom juca ultimul meci de pe acest episod. Vedem dacă ultimul meci va fi cu noroc. Dacă nu mai rămân în zona sa, ca mai mă duc pe zona aia cu bombe, în zona aia cu bombe. Am încercat și eu să fac ceva acolo, dar nu mi-a ieșit nimic. Greetings, spectators aboard our airship, and thank you for joining us here for this momentous event. You are now about to witness the thrilling spectacle that is the Lionheart Ruins Warfare. The first team to make their grand entrance is... Doamne ferește. Ați văzut și dumneavoastră, ați văzut și voi că nu mă lăsat să cobor. De ce? Păi frate, pe la aici se ce prin spune. În prima am găsit și noi un cesulan. Bă, dar mie nu mi-a dat din ce ăsta.
Ce mi-a dat din cestul? Una ca și niște bandaje. Gata. Bă, te vrea să trăi. Dacă îți mai juca creativ distraction, să-mi spune și mie de unde fac și rost de gasolină. Airdrop is coming. Spurcior, nice. Ce mișto tricou ăsta, să-l văd de față. Smecher. E că am înțeles că sunt iar în casă. Ba, nu. Ce-a fost? Asta. Ce mi-a dat? Da. Nu sunt bun la Creative Extraction. Da. Cam atât a fost și cu acest episod. Noi ne vom revedea. Ne vom revedea la mâine la un nou episod. La un nou episod cu niște joculețe sau o să mergem și cu bicicleta. Nu știu, să vedem. Dacă nu ne găsim pe joculețe, înseamnă că fac episod cu bicicleta. La revedere!